ultima zi de internship. Oh my god! Oh my god! No, ia uitați acolo! Wow! Și... With honors, fraților! Honors! Am meritat! Și astăzi încheiem day 2, așa arată acestea sunt Moș Crăciun. Oh my god! E goală. Asta e camera noastră. Și e goală. Gata. Un vlog din Viena cu Five Gang. Nu suntem happy pentru ce-a fost. Da, pentru ce o să urmeze la... Și oficial se încheie o etapă. A fost fain. Ne-am făcut facultatea. Acum mergem în tripul vieții și după mergem în România. Ce-a faci? Ești excited? Da, foarte. Am dat apartamentul, am mai dormit o noapte la Briana și Dancia. Și acum forever. Ciao, Viena. Nu forever. India, să vină. Ne mai întoarcem. We'll be back. Viena. Cool. Începe tot mai tare excitement-ul. Și deja primul zbor e de 2 ore și totuși la prima mâncare. Am de vită cu niște erbse. Aici avem un fel de hummus, cred că. Da, e humus. O pâine, apă. Am mâncat azi dimineața la Dancia și la Briana. După am fost în lounge, am mâncat rinț gulaș. Și acum mâncăm asta, 2 ore mai târziu. Și doar, nu știu, 2 după masa. Suntem în Istanbul. Am făcut 2 ore jumate de zbor. Cum a trecut? Extrem de repede. Foarte repede. Acum, următorul zbor spre Delhi. și numai 8 jumate și ne mâncăm cel de al 3-lea meal pe ziua de astăzi, nu, cel de al 4-lea meal. La asta cred că avem ceva tikka masala corez. Arată chiar foarte bine. Iubesc 2 chestii în viața asta, nu, 3 chestii în viața asta. Pe Dominic, mâncarea și să călătoresc. Deci această combinație acum mă face foarte fericită. Și welcome to India! E ora 5:20 și suntem la Delhi Airport. Uitați, am ajuns! Ce crazy! Nu miroasea nimic, sincer, și nici nu e atât de cald cum aș fi așteptat. Acum mai trebuie să stăm aici încă vreo o oră, pentru că e abia 7 dimineața și nu putem intra încă la apartament. Cine zice că priority pass-ul îi nașpa. Nu zice nimeni asta. Dar Nu zice asta. Dar eu zic că e foarte cool. Uitați-vă ce mâncăm acum. A 700 mâncare pe ziua de azi. Da, și am ieșit. Se merge cu 2 ghiozane. Acum mergem către cazare. Și după mergem la slam tour. Sunt 23 de grade acum și e foarte doable. 32 azi. Și azi e o zi rece. Da. Eu cred că e cam cea mai rece zi. Ui. Ce avem? Când ne întoarcem în Delhi o să avem 41. Și asta este zona unde locuim. Se numește House Cars, e un residential area. Și ăsta e apartamentul unde o să stăm. Au gate și gen se închide noaptea și așa, deci e gen o zonă super bună. Da, ăsta e apartamentul nostru. Baia. Oh, foarte faină baia. Hello! Deoarece este prima dată când o să-mi scot toate chestiile din ghiozdan, m-am gândit să facem un What's in my backpack. Este serul numărul 1 cu câteva produse. Asta cu medicamente.
De-al doilea neseser cu produse mai mici. Packing cube-ul cu pantaloni scurți, pe care nu o să-l folosim în India. Packing cube-ul cu costume de baie. Packing cube-ul cu ciorapi, haine de sport. Chiloți și sutiene cu topuri. Deci sunt toate topurile mele pentru toată viața. Crazy, nu? Mai am aici packing cube-ul cu Rocky, pe care nu o să-l scot pentru că ăla e cel mai mare, dar ăla nu o să-l folosesc. Și în celălalt ghiozdan mai am pantaloni lungi și încă câteva rochii. Deci normal aici sunt numai 2 benzi, dar de fapt sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6. N-am fost niciodată undeva așa, gen Thailanda, îi nimic pe asta. Aici, în locul ăsta. România. Și e foarte, foarte fain, gen chiar foarte fain. Și aici nu am mers de 5 minute și deja au venit oameni la noi să dea mâna cu noi, să facă poze cu noi și non-stop vin oameni la noi să ne vândă chestii și gen, e foarte enervant că e un level de harassment pe care nu l-ai mai întâlnit niciodată. Gen și în Thailanda și așa mai erau câțiva. Dar aici e de la tot pasul, frate, la tot pasul. The garbage, yes. I will tell you about the cows also. But the cows, aren't they sacred here? The cows have their own owners. Ah, okay. Yes. They come every day to give the milk to their owners. Oh, okay. So they kept the milk not for the feeding. Hi, hi. Hello. With toys. Yeah, for toys and pillows. And this they also sell, but is it cheaper than the fabric or is it more expensive? I would assume more It's expensive. Cheaper? Okay. Okay. The whole fabric is like expensive. Hey, hey! Okay, She's guys. sleeping. So she is playing. So small children used to be shy. Murdar? Dai, ma destul de popular. O pus să nu mică. Așa, am făcut acum aia. A fost mult, frate. Am fost hardcore. A fost hardcore, da. O să Ce? vedeți, ce s-o petrecut astăzi aici, dar au fost foarte, Pentru mine, a lot. foarte mult, da. Și era așa de frică, super mult de perioade, mi-era frică. Serios? Da, mă Nu gândeam, mi-a fost frică în niciun moment, dar a fost trist, așa ciudat. eu aveam frică, i-am zis, hai de capul meu, dacă trec pe lângă câinele ăsta și mă mușcă și acum, după Ray, distress la spital. Și după, când treceam pe lângă o vacă, mă gândeam, dacă da asta un picior în spate și mă lovește. După când mergeam pe acolo și vedeam canalele alea pe și mă gândeam, hai de capul meu, de ce ăsta aici, o să iau dengue, o să iau malaria, o să iau toate coile. După când am urcat, și asta la ei ce fac, gândește, de să le iei în pat, zate. Și oamenii au gen 2 ore de apă pe tine. Vezi că aia să spală pe tine, e mic în da. Și am stat acolo pe pat cu hainele mele, mă gândeam, what sad. Iau aici și păzând o lună nu așa de... Dar totuși, faptul că ea a fost atâta de trecută și atâta de... Efectiv, genuinely, aș vrea să fiu prietene cu ea. Dar chiar dacă suntem... Dar știi de ce mai așa că... Să fii din lume ferite și nu o să poți crede că oamenii care finanță numai, dar... Uite, un om bun e un bun, știi? Da, așa e. Deci asta este tot ce am comandat și a fost cât? 8 euro totul. 8 euro. Desert, cola, chestii. Cum e? E Spicy. Da. Da, bună dimineața!
azi este date-ul și mergem cu turul guide-ul nostru. O să fim acompaniați de el în absolut tot ce facem de acum încolo. Aici suntem în House Cars și am citit că când am făcut research-ul am citit că ăsta e cel mai bun loc unde poți să locuiești sau unul dintre cele mai bune la bugetul nostru mai ales. Și e foarte clean așa. La noi în clădire avem surveillance 24/7 și avem poate să intre numai anumiți oameni în stradă, efectiv. Dar nu știu, sunt curioasă rău cât, gen, dacă asta e cel mai bun, dacă e cleanliness-ul ăsta, un standard bun și oare cât cheltuie pe lună pe chirie în zona asta. Pentru că ieri am mers în centru, unde erau magazine, așa, bine, astea normale, gen Nike, H&M și la. Și acolo am văzut mult mai mulți oameni care, gen, se vedeau că, na, au un statut mai înalt. Și ne-am dus în cafenea aia. Ne-am dus într-o cafenea și era, nu știu, să zic 3 euro, cafea, ceva de genul ăsta, care pentru noi e gen destul de ieftin, un frappe 3 euro, pentru că la noi e vreo 5 euro, dar stil scump, gen super scump. Și erau numai indieni, așa, foarte gehoben. Deci am ajuns acum la Jahal Masjid Mosque. No, asta e cea mai mare moschee din India cu capacitate de 2500 de oameni. Small form, because in every religion it's really necessary you clean yourself before you pray. In Islamic religion, the cleaning is more like wuzu. Just a small form over there in the Aia, deci chestia asta aici în mijloc e ca să se spele înainte de prayer și acolo e pentru rege. Și acolo e închis ca să nu poate nimeni să stea pe el. Total population of Delhi is 32 million, and from that 27 million is registered and 5 million is unregistered. Ne-a mai zis ceva super interesant ghidul nostru când am fost în mașină. O să vă pun aici o poză. Ne-a arătat că el își știe toți ancestrii din secolul 13. Și acum suntem la India Gate aici. Deci au luptat pentru britanici în primul război mondial și nici măcar nu au pus numele la soldierii indieni pe gate-ul ăsta. Deci vă dați seama, faci un gate la ei în țară pentru faptul că le-au murit oameni și nici măcar nu pui. Și înainte era King George acolo și după l-au dat jos și au pus acum în 2019 abia. Deci acum am fost la Gurdwara Bahal Sahib. Așa cred că, nu așa se zice, obviously. Și era un templu pentru Sikh, care îs 2% din populația Indiei. Și ăia, dacă vă amintiți, în Aladdin erau unii care gen aveau așa turbanul pe cap, țin turbanul pe cap pentru că nu își dau jos deloc părul. Gen, cred că în religia lor e greșit să dai jos părul pentru că părul e de la Dumnezeu. Și gen, în turbanele alea își prind părul într-un anume fel încât nu trebuie să îl taie niciodată. Și efectiv a fost cel mai scârbos lucru ever. Trebuia să ne dăm jos papucii cu tot, cu șosete și după trebuia să umblăm pe acolo desculți și deci trecem 40 de grade afară, dar era lipicios pe jos, era foarte tarifa. Și după am intrat înăuntru, unde n-am mai voie să filmez sau să faci poze, nici n-am făcut nimic. Și era acolo un tip care efectiv pa podeaua. So India at the time of
the 1st century, and that building is the new parliament. When I say the new parliament, it means the construction work was done 6 months ago. Wow! Oh. Parlamentul. Da, uite aici arată surbile de pe străzile mari. Wow, frumos. Da, pe străzile mari. Civilizație, fraților. Nu scase sau așa, gen, e efectiv numai de astea de politică sau de armată sau așa. Noi și toți bătrânii ne-am uitați-mă la ei. Nu este un om tânăr. Păi da, cine făcea? Cine vine în India, fraților? Nu, Ui, aici e acum 600. suntem la Humayun Pentru Stu. noi. Uitați, intrarea e pentru indieni 40 și pentru noi 600, gen 6 euro. So all the gold is in the British Museum. Ma'am, approximately, yeah. Approximately, yes. The arches, what we are seeing downwards, these arches are leading towards the real tomb, where they have the real tombs of the people, because on the top, what you are going to see, those all are the replicas, not the real one. Okay. And then when we see the other sides, you can see the domes and the chhatris, those were for the security guards at that time, so nobody can get inside directly. Humayun's wife name was Hamida Banu Begum, but she was also known as a Haji Begum. Like in the middle. Uitați, normal, eu n-aș susține așa ceva neapărat, dar eu am forțat să ne urcăm la asta. Și acum ne cam trage. Are picioarele ca... Nici nu știu pe cine să dau ca exemplu. Care are picioarele foarte mici. Ca Luca. Voia să zic Luca, dar mă gândeam cum poate vede Luca video-ul ăsta. Aia e Luca, evident. Eu să nu știu dacă se fie când am spus-o eu. Chiar, nu e chiar. Bă, da, trist. Și acum o să primească cam un euro de anul ăsta. Uitați-vă la maimuțe. Ne-am luat înghețată, e mango. Mango și ceva curma. Împreună cam 3 euro, foarte scump, da. Astea sunt deserturile ce le-am luat. Asta e locul, care e unul dintre cele mai șmechere locuri din Delhi, de bogați. Ok, vă zic ce îți fiecare. Milk cake, choya mango, caju pista ladu Pistație în gen. și moti chor ladu. Așa, și toate astea puteți să ghesăniți cât a costat. Vă dau 3 secunde. 4,50 euro. Cu tot cu astea. Gen cu tot cu jamunurile. Asta și cu asta pe care acum l-am mâncat și a fost destul de bun. Da. Da. Dragi prieteni, bună ziua! Încercăm raj kachori. Așa arată. Mamă, E bun? e foarte interesant. Păi asta mă gândeam. Gen, foarte interesant. Au pus vreo 17.000 de sosuri, vreo 17.000 de chestii înăuntru, gen N-am mai mâncat așa ceva. e super intricate. Mie îmi place Uitați-vă. foarte mult. Bă, e super bun. Mi se pare că e un fel de Dorito salad cu tot felul de dipuri super bune, pentru că e crunchy. Da. Chiar bun, rău. Și gen, e un pic spicy, e un pic sweet, e un pic chiar light. toate. Ce Dumnezeu, frate? Zici că mănânci efectiv bețigașe din alea de Alea, bețigașele alea, frate, de fum. Bună dimi, suntem aici
dulce la cafeneaua asta. Și Domin și m-a dat un chicken wrap. Cât a fost? About 3. Ok. Și găsiți cafeneaua e gen super cute și super european. Eu mi-am luat un bagel, o să vezi bine. Dar totuși afară e la fel, gen. Deci acum am observat că în fiecare dimineață vin și mătură aici la noi, în cartier. Deci, după cum puteți vedea, e destul de curat așa. Deci aici suntem, trecem prin Noida, care e la jumătate de oră de Delhi. Vreau companii de IT. Am văzut acum Samsung, PwC, tot felul de companii super mari. Am putut merge pe autostrada de la stat, dar acolo ne-ar fi luat gen 5 ore până în Agra. Și ar fi costat Și ar fi 3,50 euro. Costat vreo 3 euro și aici costă vreo 6 și ne ia 3 ore. Și asta e privată, deci efectiv e un miliardar care a construit autostrada asta, o deține privat și acum putem merge pe ea. Say hi!